Vă salut, dragi prieteni! Astăzi o să facem o rețetă contra furnicilor, dar mai întâi de toate am văzut o controversă și întreba cineva dacă mă abonez la canal trebuie să plătesc ceva. Vreau să vă spun, pentru cei care nu prea folosiți internetul, dacă vă abonați la canal și activați clopoțelul, doar YouTube o să vă notifice când postăm ceva nou și astfel nu pierdeți niciun material, pentru că sunt materiale foarte interesante, folositoare pentru dumneavoastră în grădină. Vreau să vă urez un sincer la mulți ani celor care serbează astăzi ziua de nume a Sfinților Constantin și Elena și vă urez o zi plăcută în continuare. Urmăriți-ne și o să vă arăt o rețetă genială pentru furnici. Dacă vă place ceea ce facem noi, nu uitați să dați acolo un like, să vă abonați la canal, dați un share să afle și prietenii dumneavoastră și vă mulțumim frumos! Și haideți să vă spun despre ce este vorba. Sunt foarte multe produse care se fac acasă și controlăm oarecum furnicile, le ținem sub control. Dar nicio metodă nu dă rezultate să combatem tot mușuroiul. Pentru că sunt furnici lucrătoare, sunt furnici care se îngrijesc de mușuroi și stau în interior, de hrană, curățenie, ce au piele de făcut acolo în mușuroi. Este regina, mai sunt și masculii care sunt pentru împerechere și ei la fel stau de asemenea în mușuroi. Mai sunt și furnici care înlocuiesc, deci spre exemplu furnicile lucrătoare, dacă dispar din ele, nu mai ajung înapoi. Sunt alte furnici care le preiau locul și practic noi când încercăm să combatem furnicile, omorâm doar furnicile lucrătoare. Ceea ce mușuroiul are rezervă pentru furnici lucrătoare, care ele așteaptă să plece la treabă. Și pentru a combate mușuroiul va trebui să facem o soluție ca furnicile lucrătoare să ducă această soluție și să o împartă și celorlalte furnici din mușuroi. Haideți să vă spun despre ce este vorba. Vom pune 6 lingurițe de zahăr, patru, 5, 6. Și vom pune din acest borax o linguriță de borax. Acum o să amestecăm foarte bine. Această soluție este inofensivă pentru animalele dumneavoastră de companie, dar dacă doriți o puteți pune cumva mai ferit, dar oricum v-am spus, nu vă face nimic rău. Și acum să amestecăm foarte bine să dizolve. Zahărul este un atractant pentru furnici, iar boraxul va face toată treaba. El nu are gust, nu are miros, așa că odată cu acest zahăr care îl consumă furnicile lucrătoare, vor consuma și boraxul. Și nu numai că îl vor consuma, aceste furnici lucrătoare vor duce în stup acest borax, unde îl va împărți frățește cu regina, cu ceilalți membri ai coloniei. Această colonie de furnici, pot să vă spun că nu are un șef, un lider, chiar dacă are regină, el se conduce singur și funcționează foarte bine. Observăm că s-a dizolvat și zahărul. A mai rămas un pic de impurități, ceva pe aici.
Dar nu este necesar să-l strecurăm, pentru că această soluție nu o punem în pompă, o vom pune în diferite capace. Vedeți cum este acesta, sau de borcan. Eu am folosit o cutiuță așa de la o cremă. Important este ca furnicile să poată ajunge foarte ușor la această soluție. Ele vor consuma soluția și vor căra și în mușuroi. Important este că această soluție nu le va afecta imediat și ele astfel putând să care această soluție și în mușuroii lor. Și acolo o vor împărți frățești. În felul acesta vom scăpa de un mușuroi întreg. Când va sta ploaia și astea, voi pune în această cutiuță, mai am ceva capace pe afară și voi pune în grădină. Este foarte bună, deci în felul acesta scăpăm de furnici definitiv, de tot mușuroiul și practic și de afide, pentru că aceste furnici sunt ca niște fermieri. Ele îngrijesc, păstrează peste iarnă ouăle de afide, iar primăvara le răspândește prin pomi, prin grădina noastră, pentru a înmulți aceste afide. Pentru mâine am să vă spun și o rețetă împotriva afidelor, tot naturală, foarte bună, cu efecte foarte bune. Mai dați pe o pufică și-a rupt gâtul acolo de când stă atârnat așa. Nu are nicio activitate. E ud, nu are ceva. Îmi trage la somn vremea asta. Ia uite, cască. Ce mă băiat, mă? Ești obosit, mă, pufică? Ba, cu ea mașina? Mă, pufică, mă, ce ai făcut? Ai cărat toate cârpile astea de te joci tu cu ele pe aici în cușcă. Ce faci, băiat? Ai prins șarpele? Ai prins șarpele, auzi? Ai prins șarpele, mă? Nu l-ai prins. Ia uite, a tras niște sârmă pe aici ăsta. Pufică. Pufică, pufică. Faci prostii. Hai, ieși, să nu mai plouă. Ești, bă, că nu mai plouă. Hai, du-te. Dar până data viitoare, eu vă salut cu respect și vă urez o zi bună, la mulți ani tuturor care serbează ziua de nume astăzi. Vă mulțumim, vă pupăm, o zi bună. La revedere!